bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! De ce Sila nu a stat la filmarea ultimului episod? Dacă ar fi stat la ultima filmare, nu ar fi fost data în judecată. Mai mult, ei încă nu i se expirase contractul. Ar fi putut să primească și premiu. Răspundetii a fost injurată, jignita a fost lovită, care este motivul de a plecat? Să reținem că Halil semnase contractul pe sezonul 3, iar pe ea o aștepta să se hotărască să semneze contractul pe sezonul 3. Dar ea a cerut din ianuarie să renegocieze contractul, probabil la îndemnul managerului. Da, avea și el de castigat. Dar Sila și Halil au avut un interviu cu o ziaristă în curte la Fantana, a spus că lucrează foarte mult. Ei începuseră o variantă de filmare pe sezonul 3, unde era implicat și actorul Selin, fostul ei prieten din copilărie, și avea acel restaurant. Ipoteza mea este că Sila ar fi trebuit să joace și în sezonul 3, posibil până la jumătate sau până la sfârșit. În timpul acesta Nanuca învăța și limba turcă și ceva actorie. Dar prin plecarea lui Sila s-au precipitat lucrurile. Halil nu a trădat-o, el a dat dovada de etică actoricească ca mesti copil și ei popusa și pleci. Sila este inteligentă, talentată, dar răsfătată de Halil în cei 2 ani și încă patinată ca este berbec. Dar acum e mai bine ca Nazmi e bagabatul prin gard și sancționează serialul Kizil Chicks Herbeti. Unde va juca Sila, acel producător va fi sancționat. Se așteaptă și Halil să fie sancționat că i-a luat apărarea lui Sila. Vom trai și vom vedea. Dar îmi doresc să primesc acele răspunsuri. Halil este inteligent și cu capul pe umeri din fericire. Prefera să sufere el decât să adupere pe alții. Domnul Salbinev buvanteze încotro merge. Despre complotul împotriva Silei știm de mult timp și este evident că cei implicați în el sunt aceiași care sunt pe platourile de filmare de luam de la sine înțeles că s-au luat decizii proaste în privința lui Sila pentru că nu au prețuit sau respectă-o și chiar putem spune că nu au iubit-o pentru că au trădat-o cel mai rău, dar mă mir că Halil a fost unul dintre acei bandiți care au rănit-o până azi. Voi vedea mai multe imagini, știu asta, și Halil ești tu, cum bătrân crezi că ești atât de bătrân ca să-ți faci de râs. Deci despre ea, și despre toți fanii, bineînțeles, prieteni, ceea ce s-a spus despre acest serial este să nu ne pună în situația de a judeca pe cineva fără să știm cu adevărat ce se întâmplă. Ca trădător, dacă nu a spus niciodată că a avut o aventură cu ea, dacă a văzut-o ca pe sora lui când era mai mic, atunci deja credeau că e iubit, poate în capul lui se gândește la ea din cauza protecției pe care o are. De când era tânăr și un alt trădător nu a fost niciodată, toate acestea doar pentru a-l defăima și blocatorii câștigă conexiune. Iubim și adorăm, îl admirăm pentru că îl respectăm ca actor, ne pasă mai puțin de viața lui privată pentru că așa gândesc oamenii normali și de scaun. Ești obsedat de Halil, ești gelos că e bine. Implică-te în viața ta pentru că indiferent de ceea ce spui, Halil va cădea mereu în picioare. Câți jucători sunt pe lume, jucători grozavi care sunt criticați pentru anumite lucruri, dar asta nu îi afectează deloc, dimpotrivă, ți-au crescut valoarea, te predai oamenilor obsesivi care nu pot dormi din cauza lui Halil. Că un om normal te-ai gândit că după atâta timp ar trebui să își vadă de viața lor, să îl lase pe Halil în pace, ținând cont că el nu vorbește despre Sila, nu îl interesează ce mai au aceste femei cu el, nici măcar săptămâna aceasta nu se mai opresc, cel puțin la unele postări unde nici măcar nu se vorbește despre Sila, ele tot comentează despre Halil, îl jignesc, se întrec între ele în comentarii, dar sunt obsedate de Halil. Halil Ibrahim îl consider un om grozav și foarte afectuos, cu siguranță există cineva care vrea să-l rănească, pentru că din are sprijinul nostru necondiționat, pentru că are o înfățișare nobilă și, așa cum am spus mai înainte, afectuoasă.
Sunt fan Sila Turcoglu, nu știu cum este Halil, nu mă interesează, dar cert este că nu este cum a declarat într-un interviu, sincer, onest, cinstit, religios etc. Și mai cred că nu are un trecut curat cu Oznurcula, în rest este problema lui, dar să nu mai fie asociat cu Sila. Acest punct este în concordanță cu toate comentariile tale. Halil Ibrahim este un actor foarte bun și un bărbat foarte echipeș, de ce Sila nu este deloc străină, pentru mine este o persoană arogantă care o exprimă foarte clar în fizionomia ei, este o femeie obișnuită. Și ce contează vârsta, ceea ce contează este ceea ce simt, dragostea pe care o au unul față de celălalt întrece totul. Și cine naiba ești tu să spui că pentru că el are 40 de ani, ea trebuie să pună capăt relației lor? Ea a plecat, dar nu fi gelos că nu o poți face pe Yaman să se conecteze cu ea. Mă bucur că acest interes pentru Yaman arată că încă îl iubești sau este o pierdere de timp, ca să conștientizeze. Nu înțeleg de unde vine atâta animositate față de Halil, ca ei scriu atât de gensativ despre el. Acasta doamna 50 ar fasat cu cuvinte justintoare de caca iar fi vecina. Pasionata si rusinata. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali.